În cadrul acestui film vom descrie în detaliu, din punct de vedere conceptual și constructiv, o tehnologie siriusiană foarte avansată, la care ni s-a oferit accesul din primele zile ale anului 2014. Noi am numit acel dispozitiv cronovizorul eteric, deoarece aparatul se află în planul eteric pe nava mamă siriusiană Anesh și reprezintă o veritabilă mașină a timpului. Funcționalitatea lui este foarte complexă, iar posibilitățile pe care le oferă sunt extraordinare. De asemenea, vom vorbi aici și despre unele elemente ce vor caracteriza perioada următoare a omenirii, mai precis până în luna octombrie 2014, așa după cum ne-au fost transmise în mod direct atât de Amun și ființa cauzală Salash, cât și de nava mamă Anesh. În partea finală a documentarului nostru, intitulat Conflictul din spațiu, am vorbit despre cazurile de moarte bruscă, aparent fără cauză, și despre disparițiile stranii ale oamenilor, care au început să fie semnalate în ultimul timp și care vor crește ca număr în perioada următoare. Așa după cum precizam, astfel de fenomene se datorează acțiunilor crunte pe care le săvârșesc reptilienii în planul eteric din imediata apropiere a suprafeței Pământului, după ce au fost înfrânți în giganticul conflict din spațiul cosmic. Includeam atunci, în categoria disparițiilor fără explicații, mediatizatul zbor malaysian MH370, al cărui avion cu 239 de oameni la bord a dispărut fără urmă la începutul lunii martie 2014. Totuși, implicarea reptilienilor în dispariția acelui avion este doar indirectă. Cauza reală a dramaticului incident a fost aplicarea unei tehnologii evoluate secrete din ordinul unui anumit grup al cabalei malefice de pe Pământ. Experimentul nu a reușit, pentru că tehnologia nu era încă bine stăpânită. Într-un articol postat pe site-ul nostru galactis.net, noi am explicat în detaliu ce s-a petrecut cu echipajul, cu avionul
și cu pasagerii din interiorul lui. Am precizat de asemenea că nu se va descoperi nimic în legătură cu această uluitoare dispariție, până când starea de conștiință a ființelor umane din interiorul avionului nu le va permite acestora, măcar într-o anumită măsură, să înțeleagă ce se petrece cu ele, ieșind astfel din strânsoarea teribilă a groazei și panicii de care sunt cuprinse. Emoțiile lor negative sunt atât de puternice, încât deocamdată le întunecă înțelegerea și cunoașterea, menținându-le blocate în acea zonă de tranziție dintre planul fizic și cel eteric, în care a fost translatat avionul. După ce experimentul a eșuat, avionul nu a mai putut fi controlat prin intermediul tehnologiei de sorginte extraterestră malefică, ce era menită să-l translateze în dimensiunea eterică, și atunci el a rămas într-o zonă interdimensională obscură, în care timpul nu are influență. Așa după cum ni s-a arătat de către nava Mama Amesh, această atemporalitate în care se află avionul și pasagerii din el este într-adevăr teribilă. Totul pare să fie înghețat, în sensul că până și aerul pare să aibă o consistență metalică. Detaliile observate de noi sunt precise și ele au rămas neschimbate. Pe culoar, în partea din fața avionului, se vedeau stewardesele cum deschideau ușile de la niște dulapuri. Unii pasageri se uitau pe hublouri, alții înainte, dar printre ei domnea o stare de frică imensă, o teroare de necunoscut. Totul era însă perfect nemișcat, împietrit într-o imagine pe cât de reală, pe atât de teribilă. Timpul nu trece peste acele ființe, deoarece ele sunt pur și simplu suspendate în afara lui. Într-o astfel de situație, care de altfel nu este singulară în istoria disparițiilor stranii petrecute în diferite epoci și în diferite circumstanțe, ființele umane nu îmbătrânesc. Nu au nevoi fiziologice, iar caracteristicile tabloului general din momentul dispariției, pe care noi l-am văzut cu o mare claritate, rămân neschimbate timp de 10 sau chiar sute de ani, fără nicio modificare, ca și cum ar fi imortalizate într-o fotografie. Revenirea în planul fizic poate să se petreacă sau nu. De obicei, aceasta are loc în urma unor influențe energetice puternice între planuri, ori ca rezultat al unei intervenții conștiente și armonios integrate din partea unor entități subtile evoluate, ori a unor ființe extraterestre foarte avansate din punct de vedere tehnologic și spiritual. Dacă perioada de timp care a trecut de la dispariție este mare, atunci, în mintea acelor ființe, ea este cumva înregistrată temporal, astfel încât ființele respective mor pentru zona interdimensională în care se află. Dar atunci când revin în planul fizic, trupul lor apare ca fiind neafectat. În astfel de cazuri, ființele care ies din suspensia temporală, în care au rămas timp de 10 sau sute de ani, au vârsta biologică din momentul dispariției lor, chiar dacă ele deja au murit.
Când ele reapar în dimensiunea fizică 3D, trupul lor va fi fără viață, dar va părea că abia a plecat. Se poate de asemenea ca tocmai atunci acele ființe să moară, rămânând doar căldura trupului lor, ca un ecou al atemporalității în care s-au aflat până în acel moment. În cazul celor 239 de ființe umane din avionul malaizian dispărut, situația este similară. Navamama Anesh ne-a spus că până când măcar una dintre ființele de la bord nu va începe să realizeze condiția în care se află, siriusienii din sistemul Sirius A nu-i pot ajuta, pentru că totuși este o problemă care ține de capacitatea de conștientizare a acelor oameni și este necesar ca ei să depășească această fază pentru a putea fi ajutați să revină în planul fizic. O parte dintre acele imagini ne-au fost prezentate de însăși Navamama Anesh, care le-a proiectat holografic în fața noastră, însoțindu-le de explicații în special prin intermediul stărilor și ale emoțiilor care sunt asociate acelor momente. Însă alte imagini, noi le-am văzut grație unui dispozitiv extraordinar de complex, la care siriusienii ne-au permis accesul cu mai mult timp în urmă. Aparent, acel dispozitiv ar putea fi asociat cu un computer de mari dimensiuni și, dintr-un anumit punct de vedere, el chiar asta este. Însă noi am preferat să-l numim cronovizor, adică un fel de mașină a timpului, pentru că prin intermediul lui am putut vedea și afla elemente excepționale despre trecutul umanității. Mai mult decât atât, așa după cum vom explica mai târziu în acest film, aparatul nu oferă doar vizual și perceptiv imagini spațio-temporale, ci el permite chiar intrarea efectivă a ființei care îl folosește, cu corpul ei eteric, în realitatea existențială a momentelor din timp și spațiu, care sunt accesate cu ajutorul lui, devenind atunci un personaj integrat în acea lume. Atunci când ni s-a oferit ocazia să descoperim aceasta, faptul ni s-a părut uluitor și a deschis imediat un câmp extrem de vast de cercetare pentru noi, chiar dacă acest lucru nu poate fi realizat foarte ușor, deoarece depinde de mai mulți factori. Așadar, cronovizorul este, printre altele, o veritabilă mașină a timpului, deși, după cum vom vedea, complexitatea funcționării lui permite mult mai mult decât atât. Pentru cei care au o anumită cunoaștere științifică și ezoterică, problema existenței tehnologiilor de deplasare în timp nu reprezintă un obstacol conceptual. Pentru ei, adevărata barieră o constituie elementul practic, adică crearea tehnologiei prin care se realizează efectiv deplasarea în timp. În panoplia așa numitelor proiecte negre, există studii care au rezolvat de mult anumite necunoscute legate de energia timpului, atât din punct de vedere teoretic, cât și practic,
permițând călătoria în trecut sau în viitor. Ne referim aici în special la proiectele Montauk și Looking Glass, tăinuite de americani. Studii încununate de mare succes în această direcție au fost realizate însă și de savanți din alte țări, cum ar fi Iran și Rusia. În cadrul acestor succese științifice, care sunt secrete, o categorie aparte o reprezintă dispozitivul numit cronovizor. Călugărul benedictin Pellegrino Ernetti a devenit faimos în anii 70-80 ai secolului trecut prin faptul că a construit un astfel de aparat, ce putea să prezinte pe un ecran imagini din trecut și chiar din viitor. Din echipa de savanți care a lucrat la realizarea dispozitivului a făcut parte și faimosul fizic-anatomist Enrico Fermi. Pentru multe ființe umane ignorante, toate aceste referințe sunt simple legende. Dar pentru cei care intuiesc adevărul și vor să evolueze dincolo de aroganța și scepticismul științei moderne, astfel de informații reprezintă un minunat izvor de cunoaștere. Somitățile științei contemporane nu fac decât să se piardă infatuate în studii teoretice sterile, în ipoteze care de multe ori sunt penibile, ori în afirmații hazardate, fără să înregistreze niciun progres evident în direcția clarificării misterului timpului. Adevăratele genii și studiile lor, care au condus la rezultate excepționale, nu au fost făcute publice niciodată până acum. Cei care conduc astfel de proiecte își urmează agenda lor de interese în laboratoare neștiute de pe glob, ori sub strictă supraveghere guvernamentală. Lacunele științei contemporane oficiale sunt imense în privința înțelegerii naturii timpului. Cu foarte puține excepții, savanții moderni nu au corelat și nu au înțeles nici până în prezent unele elemente de fizică atomică și mai ales de mecanică cuantică, ce sunt foarte importante în studiul timpului. Ei continuă să despartă printr-o adâncă prăpastie știința de spiritualitate. Aceasta reprezintă, de fapt, cauza principală a eșecului lor. De pildă, pentru ei, eterul, ca realitate fundamentală a Universului manifestat, este chiar și acum o necunoscută, în timp ce înțelepții orientali vorbesc despre el de mii și mii de ani, descriindu-i caracteristicile și numindu-l Akasha. Spre deosebire de savanții contemporani, părintele Ernetti a înțeles natura lui Akasha și aceasta l-a ajutat să construiască cronovizorul său, împreună cu echipa de 12 savanți eminenți care l-au sprijinit pentru a-l concepe și construi. La modul general vorbind, totul se reduce la aplicarea inteligentă a unor principii oculte de rezonanță a frecvențelor energetice. În cazul cronovizorului construit de Pellegrino Ernetti și echipa lui de savanți, principiile aplicate au avut ca bază de plecare anumite elemente din gama pentatonică, ce era studiată în școala lui Pitagora. Totuși,
Tehnologiile care fac posibilă călătoria în timp sunt fundamentate pe mai multe idei și principii, ceea ce înseamnă că aceste tehnologii sunt și ele diferite. În această direcție, lucrurile evoluează spectaculos atunci când dispozitivul există într-un plan superior de vibrație, așa cum este planul eteric. Cronovizorul la care ne referim în acest film este un dispozitiv eteric de înaltă tehnologie, construit de siriusienii din sistemul Sirius A. Dispozitivul există pe nava mamă Anesh și este cu mult mai avansat prin posibilitățile și complexitatea funcțională pe care le oferă decât orice cronovizor sau așa zisă mașina a timpului care a fost construit în planul fizic până în acest moment. Atunci când ni s-a oferit accesul pentru prima dată la el și am fost practic invitați să învățăm să-l folosim, cronovizorul eteric a constituit o sursă extraordinară de uimire și de încântare pentru noi. Totuși, așa după cum aveam să ne dăm repede seama, accesarea lui este destul de dificilă și implică o anumită pregătire a ființei care îl folosește, precum și un nivel înalt de conștiință din partea acesteia. Trebuie înțeles că un astfel de dispozitiv nu acționează în mod automat, ca un televizor la care se alege canalul care se dorește. Lucrurile sunt mult mai complexe decât atât și implică anumite abilități individuale. În cele ce urmează, vom prezenta în mod sintetic unele dintre aspectele principale legate de experiențele noastre cu cronovizorul eteric, trăite pe nava mamă siriusiană Anesh, care se află în apropierea Pământului. Unul dintre elementele importante care ne-au intrigat încă de la început a fost modul în care cronovizorul stochează informația. Ne-am pus atunci întrebarea: informația este stocată undeva anume, utilizând un suport special de stocare, așa cum, de pildă, noi stocăm datele pe hard discuri? Sau cronovizorul este capabil să acceseze în mod direct informația solicitată din clișeile akashice? Noi intuiam că răspunsul corect era a doua variantă, dar în acest caz a apărut o nouă întrebare. Cum se face această extragere a informației din Akasha? Cu alte cuvinte, cum selectează cronovizorul de pe nava mama Anesh imaginele și informațiile care sunt solicitate? La aceste întrebări, cea care ne-a răspuns a fost chiar Anesh. Ea ne-a explicat că noi, oamenii, avem concepția că un calculator este desemnat pentru ceva anume, putând fi specializat pentru grafică, pentru jocuri, pentru anumite analize complicate, pentru simulări sau pentru simplă vizionare. La siriusieni, însă, această mentalitate sau concepție nu există. De pildă, în cazul dispozitivului pe care noi l-am denumit cronovizorul eteric, nu există neapărat un loc anume desemnat pe navă în care el se află și în care cineva poate să intre și să cerceteze ceea ce are nevoie. Practic vorbind, aproape în orice cameră sau spațiu amenajat din nava mama Anesh există un astfel de dispozitiv, așa cum la noi pe planetă
este oarecum banal să vedem calculatoare aproape oriunde, în case, în școli și instituții, în laborator. Prin urmare, la siriusieni, orice calculator care există poate fi folosit și pe post de cronovizor. Depinde însă cine îl folosește, deoarece această funcție a calculatorului sau a dispozitivului eteric devine activă doar dacă sunt manifestate anumite capacități individuale. Chiar piloții de pe nava mamă folosesc aceste dispozitive atunci când trebuie să deplaseze nava prin spațiul cosmic, deoarece atunci ei pilotează uriașa construcție în spațiu și în timp, prin intermediul unor portaluri, iar datele de intrare și de ieșire din aceste portaluri energetice trebuie cunoscute cu maximă precizie. Ei calculează atunci unitatea de spațiu-timp pentru a ajunge la Soare, astfel încât acesta să-i arunce prin portalul respectiv acolo unde au nevoie. Această tehnică de salt spațio-temporal a siriusienilor are la bază dorința lor de a acționa perfect armonios în univers, respectând legile lui. Deși ar putea cu destulă ușurință să inducă ei înșiși aceste portaluri energetice prin tehnologia de care dispun, totuși, siriusienii din sistemul Sirius A aleg calea armoniei universale, fără să impună nimic și fără să deranjeze curgerea naturală a energiei în galaxie. Practic vorbind, ei folosesc portalurile energetice care există și se manifestă permanent în univers. Tot ceea ce ei fac este să calculeze momentele de timp și spațiu în care aceste portaluri apar în mod natural. Piloții le identifică prin intermediul așa zisului cronovizor eteric și se folosesc mai apoi de această cale integrată și naturală pe care universul o pune la dispoziție. Printre altele, modul de acțiune al siriusienilor demonstrează o mare umilință din partea lor față de înțelegerea vieții și a legilor cosmice. Cronovizorul este folosit de siriusieni aproape pentru orice acțiune întreprinsă în legătură cu misiunea pe care și-au asumat-o, aceea de a oferi ajutor umanității în această perioadă critică în care ne aflăm. De exemplu, atunci când transmit o informație cuiva, mai întâi îi scanează cu atenție care este cel mai potrivit moment din timp și spațiu pentru a da acea informație, investigând de asemenea posibilele ei consecințe. În felul acesta, siriusienii aleg momentul optim pentru acțiunea respectivă, deoarece caută ca, printr-o singură informare, să deschidă alte zeci sau chiar sute de consecințe pozitive. De exemplu, prin cele aproape 200 de ființe umane de pe planeta noastră, care în prezent se află într-o legătură destul de strânsă cu nava mama Anesh, se creează tot atâtea probabilități de acțiune pozitivă, superioară în planul fizic, care să ajute la ascensiunea umanității în planurile 4D și 5D. Niciuna dintre acțiunile siriusienilor nu este lăsată la voia întâmplării, ci totul este integrat în spiritul necesității universale. De aceea, ei niciodată nu răspund de 2 ori la aceeași întrebare și niciodată nu vor face lucruri care nu sunt necesare, cum ar fi satisfacerea unor curiozități ieftine
sau începerea unor acțiuni care au o eficiență îndoielnică. Așadar, cronovizoarele eterice pot fi accesate aproape pretutindeni pe nava mamă Anesh. Chiar și navele mici siriusiene, destinate purificatorilor, au o anumită capacitate de cunoaștere asemănătoare cu a unui cronovizor, însă ea depinde mult de cel care este în acea navă și de ce anume are el nevoie să afle, deoarece totul este corelat cu activitatea navei mamă și cu informațiile care există acolo. Cu toate acestea, referitor la întrebarea noastră în legătură cu stocarea datelor, Anesh ne-a răspuns că informațiile care sunt prezentate de cronovizor nu sunt stocate pe navă. De fapt, ea ne-a spus că ideea de stocare a informației așa cum o concepem noi este greșită. Nu există nicio informație care să fie stocată, pentru că ea este deja stocată în galaxie. Galaxia însăși este un cumul gigantic de informație și nu mai este necesar să stocăm din nou ceva din ea, ci doar să reușim să facem legătura cu informația care deja există prin intermediul cronovizorului eteric. Pe de altă parte, legătura care se face între cronovizor și informația din galaxie se realizează prin intermediul unei alte informații, adică printr-o altă energie, caracterizată de o nouă rezonanță, care la rândul ei este calculată de către siriusieni. Așa cum piloții calculează datele prin care cronovizorul le indică locul și timpul în care se deschide un portal energetic pentru a putea ajunge într-o altă parte a galaxiei, tot astfel se calculează și datele necesare pentru a realiza un salt în timp cu ajutorul cronovizorului, de pildă cu 80.000 de ani în urmă. Putem atunci vedea cu maximă claritate și în detaliu evenimentele care ne interesează din acea vreme și, mai mult decât atât, putem să le trăim și să le percepem la nivel emoțional și mental cu ajutorul cronovizorului, exact așa cum s-au desfășurat ele. Aici intervine însă aspectul fundamental care introduce o selecție printre cei care sunt capabili să folosească cronovizorul eteric la întreaga sa potențialitate. Ei trebuie să știe când și cum să folosească acest dispozitiv pentru a vedea și simți informația dorită. Astfel, cel care folosește cronovizorul trebuie să cunoască frecvența specifică a evenimentului pe care dorește să îl vadă și să îl evoce atunci, deoarece în acest fel se deschid anumite portaluri energetice în mod automat către trecut. Siriusienii aleg mereu momentul de timp care să inducă maximul de eficiență pentru căutare și minimul de perturbare a energiilor astrale și mentale din univers. De pildă, chiar dacă noi știm deja momentul din trecut sau din viitor pe care dorim să-l vedem, trebuie să simțim de asemenea momentul de timp în care să ne cuplăm la cronovizor pentru a vedea acea informație. Prin urmare, nu este ca atunci când ne așezăm pe fotoliu și pur și simplu urmărim un film pe ecranul televizorului sau la cinematograf. Este cu mult decât atât și totodată mai complicat, pentru că necesită o înțelegere superioară a relațiilor energetice din macrocosmos și un rafinament perceptiv
din partea celui care vrea să afle informația respectivă. Folosirea cronovizorului eteric nu este deci un proces mecanic, automat, ci un proces interactiv în cel mai înalt grad. De la Anesh am aflat că ceea ce noi vedem ca fiind cronovizorul eteric pe navă, în realitate nu arată deloc așa pentru ființele siriusiene. Cronovizorul ne apare nouă așa cum îl vedem pentru că a fost făcut să aibă acea formă care ne este nouă familiară. În plus, Anesh ne-a spus că pe navă sunt ființe siriusiene care au integrat în ele însele chiar modul de operare al cronovizorului. Așa, de pildă, sunt siriusieni care formează structura gărzii, despre care vom vorbi mai în detaliu în episoadele din seria Terra Galactica. Aceste ființe siriusiene nu au nevoie de cronovizor pentru a ști ceva anume. Atunci când ele au intenția de a vedea ceva în spațiu și în timp, se opresc câteva momente, se focalizează și primesc astfel întreaga informație pe care au solicitat-o. În termeni pământești, această capacitate poate fi asociată înțelepților și yoghinilor avansați care au dobândit mari puteri paranormale. Totuși, noi am văzut că unii siriusieni din gardă poartă în zona tâmplei drepte un mic dispozitiv, lung de câțiva centimetri, care probabil ușurează acest proces de informare. Însă cei care fac parte din eșalonul superior al gărzii nu au nevoie de absolut nimic pentru a accesa orice informație de natură spațiotemporală prin însăși ființa lor, așa cum noi facem cu ajutorul cronovizorului. Atunci când ni s-a oferit accesul la cronovizor, am remarcat faptul că sala în care el se afla era într-un plan eteric cu o frecvență apropiată de planul material 3D. Am dedus atunci că ea era plasată foarte aproape de partea fizică a navei mamă, care se află în zona inferioară a acesteia. În acea sală se ajunge totdeauna coborând din sala de primire, care se găsește pe un nivel mult superior în navă. Deplasarea are loc pe verticală, printr-un gen de sucțiune în jos și astfel se ajunge în sala cronovizorului. Este o deplasare prin modificarea frecvenței de vibrație și atunci, chiar dacă distanța între cele două săli este de aproximativ 800-1000 de kilometri, totuși ea pare ca și cum ai trece dintr-o cameră în alta. Acea cameră ni s-a repartizat pentru studiul cronovizorului, deoarece ea se află foarte aproape de partea fizică a navei mamă și, prin urmare, rezonează mai bine cu frecvențele cu care noi suntem obișnuiți în lumea noastră. În partea din spate a sălii se află cronovizorul, care seamănă cu o consolă de computer. Deasupra acestei console este un ecran mare și curbat, atât pe orizontală, adică în stânga și în dreapta, cât și pe verticală, adică de sus în jos. Practic vorbind, el este un ecran concav, ca o lentilă, chiar dacă la colț apărea ca un dreptunghi, pentru ca noi să fim mai familiarizați cu el. Atunci când noi am văzut prima dată cronovizorul, în sala respectivă nu mai era nimic altceva decât ecranul și consola dispozitivului. După ce se ajunge însă în fața consolei și se începe interacțiunea cu cronovizorul, din tavan și din podea
apar simultan câte o rază de lumină care simulează pe corpul eteric al celui care este acolo, ajutându-i mâna să se ridice și să coboare atunci când lucrează la consolă. Pe măsură ce conexiunea cu cronovizorul se adâncește, ființa pătrunde într-o stare de transă benefică, iar corpul ei este în mod automat înclinat mai mult, într-o poziție semiculcată, de plutire în aer. Această poziție este de natură să inducă o focalizare și mai mare, pentru a realiza o comuniune profundă cu realitatea spațio-temporală, care este studiată atunci la cronovizor. Corpul eteric devine el însuși, într-un anumit fel, fluidizat în ecran și se poate pătrunde efectiv în momentul de timp și spațiu din trecut sau viitor, care a fost accesat cu ajutorul cronovizorului, pentru a fi martori la acea realitate, pentru a trăi efectiv acea realitate, exact așa cum ea a avut loc în trecut sau va avea loc în viitor. Construcția dispozitivului este aparent simplă. Consola are 3 straturi de tastatură pentru fiecare mână separat. Aceste straturi sunt unele sub altele la o distanță de aproximativ 10-15 cm și în poziție ușor decalată, precum niște trepte. Fiecare dintre straturi reprezintă modalitatea prin care se poate interacționa cu planurile de manifestare din macrocosmos. Stratul de sus facilitează interacțiunea cu planul cauzal, cu cel mental și cu cel astral superior. Stratul din mijloc facilitează interacțiunea cu planul astral, cu cel emoțional-afectiv și cu cel eteric. Stratul de jos implică legătura cu planul eteric și cu planul fizic. Straturile din partea stângă, controlate prin intermediul mâinii stângi, sunt desemnate pentru interacțiunea cu stările de natură psihică, emoțională și cu percepțiile afective care sunt implicate în evenimentele revelate de cronovizor. Ele se referă la partea feminină, receptivă, senzitivă a evenimentelor. Pe de altă parte, straturile din dreapta, controlate prin intermediul mâinii drepte, desemnează rațiunea, controlul, acțiunea, adică partea masculină a evenimentelor ce sunt vizualizate pe ecran. Având această structură, cronovizorul este un dispozitiv foarte complex, care nu poate fi folosit decât de ființe cu o putere mentală semnificativă, având o minte coerentă și focalizată. Informația care este prezentată pe ecran se destabilizează rapid dacă mentalul ființei care este la pupitru nu poate să o asimileze în timp util. Asimilarea se face atât prin dinamica mâinilor pe tastatură, cât și prin procesarea lăuntrică a senzațiilor și stărilor emoționale care sunt resimțite atunci, ori a imaginilor care se văd pe ecran. Dacă ceea ce se dorește să se afle nu este foarte bine precizat prin mentalizare sau printr-o stare emoțională clară, atunci imaginele apar difuze, blurate, încețoșate și foarte dinamice, astfel încât nu se mai poate înțelege nimic.
Dacă în timp ce se derulează imaginele și stările se observă ceva care are legătură cu ceea ce se dorește, atunci iureșul imaginelor se oprește. Imaginea se clarifică, iar emoțiile se corelează foarte bine cu ceea ce se vede pe ecran. Ni s-a arătat mai apoi modul în care cronovizorul se integrează în interiorul navei mamă. Mai bine zis, modul în care el se leagă de aceasta, așa cum în civilizația noastră dispozitivele electrice sunt conectate la rețea prin fire și cabluri. Pe nava mamă există mai multe tipuri de zone, fiecare dintre acestea fiind desemnată pentru un anumit gen de activitate: medicală, pilotaj, întâlniri, studiu, etc. Dacă mergi pe coridoarele și prin sălile navei, care corespund zonei ei eterice și astrale, acestea sunt de obicei goale. În realitate, ele sunt goale doar în aparență, pentru că în unele dintre ele se materializează, atunci când se dorește aceasta, forma cronovizorului. La fel se materializează și alte obiecte, cum ar fi patul, fotoliul, masa, ori alte lucruri, în conformitate cu dorința și necesitatea de moment a ființei respective. De exemplu, camerele medicale sunt goale, însă dacă este necesar, acolo se materializează imediat masa de operație eterică, aparatura tehnologică, precum și alte elemente specifice unei intervenții de această natură. Apoi, când nu mai este nevoie de ele, toate acele obiecte eterice dispar. Formele obiectelor care apar într-o cameră de pe nava mamă, în secțiunea ei ce corespunde planului eteric și acelui astral, se modulează de asemenea după necesități. Nava mama Anesh ne-a arătat într-un mod intuitiv cum se petrece aceasta. Ea ne-a exemplificat procesul arătându-ne un copac ce crește de la bază spre vârf. Mai întâi rădăcinile, apoi trunchiul și la urmă ramurile. În imagine însă copacul era inversat. Analogic vorbind, rădăcinile sunt planul subtil din care apare materializarea obiectului. Trunchiul este legătura între planurile subtile și planul fizic, iar ramurile, care sunt în partea de jos, reprezintă materializarea a ceea ce este nevoie să apară. Cronovizorul eteric respectă același principiu de formare. Atunci când dispozitivul este privit din profil și chiar frontal, de la consolă, în spatele lui se pot vedea multe filamente, ca niște rădăcini translucide, care intră în planul eteric superior al navei, adică în planul ei energetic, trecând prin ceea ce înainte, acolo, era perete opac. Totuși, atunci când priveam de-a lungul unei asemenea fir de rădăcină a cronovizorului, vedeam cum el pătrunde foarte adânc, până în planul cauzal, ca prin niște mini-portaluri. Modul de a lua legătura cu o informație este, analogic vorbind, la fel precum în cazul navei mamă, atunci când ea se deplasează într-o altă locație din univers. Într-un astfel de caz, așa după cum am spus,
se caută linii de forță naturale care există în univers și care fac posibilă acea deplasare. Prin același procedeu se creează legătura între informația solicitată la cronovizor și nava mama Anesh. Momentul de timp pe care dorim să-l vizualizăm din dimensiunea akashică, adică din memoria universală, curge în mod natural către portalul deschis de către cel care folosește cronovizorul, fără ca prin aceasta să se încalce liberul arbitru al cuiva. Astfel, cel care are capacitatea de a corela datele oferite de cronovizor poate vedea și auzi în mod direct orice eveniment din timp și spațiu. Cine nu are această capacitate înseamnă că deocamdată nu este încă suficient de bine pregătit la nivel subtil perceptiv. Atunci, noi am înțeles de fapt ceea ce ne spunea nava mamă Anesh legat de stocarea informației. Siriusienii nu au nevoie să depoziteze informația acumulată, așa cum facem noi oamenii, utilizând felurite suporturi de stocare. Ei pot merge oricând să vadă ceea ce vor să vadă și de aceea nu au nevoie de o stocare propriu-zisă a informației, deoarece cronovizorul este racordat mereu la informația galactică din Akasha. Depinde însă de ființa respectivă dacă are capacitatea să vadă sau nu acea informație. Legăturile energetice sunt făcute până în planul cauzal al creației, însă nu toți siriusienii, după cum am spus, sunt capabili să acceseze informațiile foarte subtile. Printr-o analogie simplă, la fel cum pe Pământ există fire și cabluri din plastic, metal sau alte materiale care fac legătura dintre obiecte și sursa lor de energie, tot astfel în cazul cronovizorului, în loc de cabluri, se pătrunde cu conexiunea în planurile subtile eteric, astral, mental sau cauzal. Aceste conexiuni implică toate aspectele navei și așa se poate înțelege felul în care siriusienii iau legătura uneori din planul fizic cu unul dintre planurile subtile. De pildă, un purificator care există în planul fizic 3D poate să vină în fața unui cronovizor și să transmită un mesaj cuiva care este ierarhic superior din planul eteric sau astral, întocmai cum oamenii comunică unii cu alții prin intermediul unor dispozitive wireless. De aceea, atunci când Amun ne transmitea ceva dintr-o anumită parte a uriașei nave, chiar dacă ea se afla la mii de kilometri distanță, noi totuși o vedeam, uitându-ne într-o anumită zonă a unui perete al sălii în care ne aflam, dar care până atunci era gol. Imaginea apărea în acea zonă a peretelui și de obicei era puțin încețoșată, deoarece noi vedeam dintr-un plan inferior ca vibrație, foarte apropiat planului fizic, într-un plan subtil, superior ca frecvență de vibrație. În acele momente, zona respectivă din peretele sălii se estompa și acolo peretele devenea translucid, înconjurat de o ceață discretă, iar în mijloc o vedeam pe Amun, care ne comunica din planul eteric superior sau din planul astral ceva anume, fără a fi nevoită să se deplaseze sau să coboare în planul în care noi ne aflam atunci. Pentru siriusieni, o astfel de acțiune este absolut normală și naturală,
Tocmai de aceea, ei pot comunica unii cu alții foarte repede, chiar dacă se află în locuri și planuri diferite ca frecvență de vibrație. Ceea ce este interesant la acest fenomen și la această tehnologie e faptul că, atunci când se creează portalul energetic și legătura cu ființa sau obiectul pe care dorim să-l vedem, ceea ce noi vedem atunci nu este o imagine preluată sau creată după ființa sau obiectul real, ci este chiar realitatea însăși, doar că aceasta este atunci foarte mult apropiată de noi, ca imagine, prin intermediul deschiderii acelui portal energetic. În acest fel, siriusienii nu deranjează deloc universul, pentru că ei se folosesc de portalurile care deja există și care se deschid, urmând în acest fel armonia universală. Astfel de portaluri se deschid permanent, deoarece în univers totul este într-o mișcare foarte intensă și rapidă. Anesh ne-a transmis că singurul aspect de care depinde accesarea portalurilor energetice care se deschid este cantitatea de energie ce este implicată pe parcursul experiențelor pe care dorim să le avem. Dacă, de exemplu, ceea ce dorim să vedem și să aflăm prin intermediul cronovizorului durează 3 ore, iar portalul respectiv se deschide doar pentru 5 minute, atunci restul de timp până la 3 ore necesită un surplus de energie pentru a menține acel portal deschis. Totuși, în cele 5 minute în care un astfel de portal ar fi deschis, există posibilitatea de a pătrunde în realitatea spațio-temporală care a fost dorită și de a vedea o derulare foarte lungă de timp, de 10, sute sau chiar mii de ani, cu toate evenimentele principale și alte detalii de care suntem interesați. Totul este ca, după ce revenim, să avem capacitatea de a asimila ceea ce am văzut în acea perioadă de timp și de a înțelege corect informația respectivă. În legătură cu aceasta, Anesh ne-a spus că abia aici apare ideea stocării informației. De pildă, așa cum noi cartografiem anumite ținuturi, siriusienii cartografiază galaxia noastră sau alte galaxii, folosindu-se de numeroase portaluri energetice care se deschid și corespund temei lor de cercetare galactică. Totuși, după deschiderea portalului, ei au nevoie să stocheze acea informație, care este imensă, chiar dacă au obținut-o doar în câteva minute. Stocarea informației se face chiar pe nava mamă și ea nu implică o simplă arhivare de date în format digital, așa cum procedăm noi pe Pământ. La siriusieni, stocarea informației se face în trăiri, în stări și în emoții, deoarece pentru ei imaginea nu este atât de importantă, ci mai ales trăirea interioară corelată cu acea imagine. Nu ni s-a arătat modul în care se stochează informația, ci doar felul în care ea curge pentru a fi mai apoi stocată din planurile subtile către planul fizic și invers. Am văzut atunci cum informația din planul cauzal apare ca un mănunchi mic de lumină, ca un licurici ce luminează noaptea. Acest punct luminos ajunge în planul mental, unde am putut vedea cum s-a polarizat imediat, mărindu-și dimensiunea. Apoi coboară în planul astral și începe să lumineze mai mult,
căpătând o aură specifică. Apoi, în planul eteric, el ia deja o anumită formă, pentru ca în planul fizic să se transforme într-un atom, care la acel nivel ne apărea rotindu-se. Atomul respectiv este de fapt informația sau energia specifică, licuriciul de lumină care a provenit la început din planul cauzal. Acea informație ajunge astfel să fie înmagazinată într-un atom. Accesul la tehnologia extraordinară a cronovizorului eteric de pe nava Mama Anesh ne-a dat posibilitatea să investigăm unele realități uluitoare în ceea ce privește omenirea și istoria ei. Așa cum era de așteptat, ceea ce se prezintă în zilele noastre despre istoria umanității este aproape în întregime contrafăcut sau greșit înțeles. Multe dintre cele ce noi am văzut și am aflat în acest mod le vom prezenta în filmele noastre viitoare, pentru ca în felul acesta adevărul despre anumite elemente foarte importante din trecutul omenirii să fie cunoscut. Ceea ce vom spune este exact ceea ce s-a petrecut pe planeta noastră, chiar de la originea umanității. Ceea ce vom expune sintetic în viitoarele noastre filme nu sunt nici presupuneri, nici îndoieli, nici ipoteze sau inferențe. Nu va fi vorba nici despre ce a scris un autor sau altul, nici despre cercetările lor mai mult sau mai puțin reale, nici despre credințele sau intuițiile lor. În cazul cronovizorului, ceea ce apare pe ecranul lui este o sinteză inteligentă și mai ales exactă a evenimentelor care au fost solicitate din memoria galactică akashică, deoarece orice eveniment, orice mișcare și orice acțiune săvârșită la nivel fizic și subtil rămân fidel înregistrate în Akasha, exact așa cum s-au petrecut. La început, imaginele sunt corelate cu trăirile ființei care folosește cronovizorul și cu tendințele ei lăuntrice. Din această cauză, doar anumite aspecte sunt revelate în conformitate cu rezonanțele individuale. Totuși, pe măsură ce se dobândește o experiență din ce în ce mai mare în utilizarea dispozitivului, practic, nu există limite pentru a afla aproape orice și oricând prin intermediul acestei tehnologii excepționale. Adeseori, imaginele de pe ecran sunt împărțite în mai multe zone și atunci se pot realiza vizual anumite corelații și legături intuitive între acestea. Imaginele sunt suplimentate de anumite simboluri siriusiene sub forma unor texte explicative sau date precise. Ele apar în niște căsuțe de o formă anume, un fel de corespondent al folderelor în softurile computerelor de pe pământ. Firește, noi nu am putut înțelege atunci acele simboluri siriusiene. Pe de altă parte, cunoașterea anului în care se petrecea evenimentul avea o natură intuitivă și provenea din interpolarea anumitor date, ca frecvențe de vibrație energetică, pe care noi nu le vedeam pe ecran. De multe ori, însă, noi nu puteam vedea decât o parte a informației, care ne permitea să deducem o zonă temporală aproximativă în care a avut loc evenimentul respectiv. Totuși, în alte ocazii,
datarea evenimentului era destul de precisă. Ne-am dat curând seama că aceste percepții ale noastre erau într-o directă legătură cu rezonanța pe care noi o aveam cu acel eveniment. Este important să reamintim faptul că tehnologia cronovizorului nu reprezintă ceva mecanic, în care introduci simplu niște date și aștepți un rezultat ce trebuie să apară obligatoriu, așa cum este în lumea noastră. Folosirea cronovizorului eteric este cu mult mai complexă și ea presupune o puternică interactivitate între ființa utilizatorului și dispozitivului ca atare, pentru că acolo totul se petrece în baza rezonanțelor energetice și a capacităților ființei, care pot fi mai mult sau mai puțin dezvoltate. Am cercetat multe aspecte din trecutul omenirii, însă cele legate de viitorul ei sunt mult mai dificil de investigat. De fapt, nu a fost nevoie să facem aceasta, deoarece nava Mama Anesh și Amun ne-au revelat, la momente de timp diferite, unele dintre principalele elemente care se vor petrece pe planeta noastră în viitorul apropiat. Multe dintre aspectele care ne-au fost precizate se află într-o strânsă legătură cu cele 3 implementări energetice realizate de cometa Ison, despre care am vorbit în filmul nostru intitulat Cometa Ison, evenimentul, adevărul despre ele. De exemplu, observațiile despre slăbirea câmpului magnetic al Pământului și schimbarea polilor, care au apărut în presa internațională în ultimul timp, se corelează perfect cu aceste implementări energetice, pentru că rearanjarea frecvențelor de vibrații în câmpul magnetic al Pământului, care au fost efectuate în 3 etape distincte de cometa Ison, arată că și zonele de maxim și minim energetic ale planetei noastre se schimbă. În acest fel, rotația nucleului fizic al Pământului se reorientează în totalitate. Oamenii de știință nu înțeleg și nu-și pot explica motivul pentru care câmpul magnetic al planetei slăbește în intensitate, dar pentru cei care sunt atenți și intuitivi, explicațiile și filmele noastre pot fi de un real ajutor, cu atât mai mult cu cât aceste informații au fost prezentate în urmă cu multe luni. Pe de altă parte, Amun ne-a spus că, începând cu a doua jumătate a lunii august, vor începe să apară multe revelații la nivel global. Acestea se vor datora în mare măsură unor inducții telepatice realizate în masă de către siriusieni. Ca urmare, pe Pământ vor fi făcute unele descoperiri uimitoare în mai multe domenii: artă, medicină, dar mai ales în arheologie și în sfera activității științifice. Artiștii vor începe să creeze forme noi, sublime, care vor fi inspirate telepatic și care vor determina anumite rezonanțe profund benefice, care până acum lipseau pe planeta noastră. Pe de altă parte, multe ființe umane vor începe să înțeleagă texte și înscrisuri antice necunoscute până acum. Se vor descoperi tăblițe noi, se vor face legături noi, oamenii vor începe să fie uluiți de ceea ce va fi revelat. Descoperirile arheologice vor determina foarte multe întrebări la nivelul populației, ceea ce va duce la creșterea tensiunii sociale. În cele din urmă, savanții și arheologii vor fi cumva obligați să facă unele corelații și să recunoască anumite aspecte despre trecutul omenirii
care până acum erau considerate tabu sau intrau în categoria miturilor și a legendelor. Amun ne-a spus că astfel de descoperiri arheologice abundă, dar ele sunt închise în anumite vortexuri temporale, pentru a se deschide doar atunci când este necesar. Siriusienii ar putea oricând să lase aceste descoperiri să fie revelate prin deschiderea vortexurilor energetice care le blochează. Dar aceasta ar crea oscilații energetice prea mari la nivelul mentalului și psihismului colectiv pe planetă. În momentul de față, bătălia se duce pentru a stabili cât de mult timp va dura vortexul temporal în care omenirea se află în prezent. Reptilienii și acoliții lor, care au creat aceste veritabile bule de stagnare a evoluției sau vortexuri spațio-temporale de blocare a progresului umanității, doresc să le mențină un timp cât mai îndelungat. Pe de altă parte, siriusienii și celelalte civilizații din alianța extraterestră benefică doresc să-i scoată pe oameni din aceste încleștări energetice care îi mențin blocați la nivelul unor mentalități, obiceiuri, gânduri și trăiri inferioare. Amun a specificat că ieșirea din aceste bucle temporale va fi pentru unii oameni șocantă. Am putea spune că acest șoc va dura puțin și că după aceea oamenii ar trebui să se trezească imediat și să realizeze progrese uluitoare. Aceasta nu ar fi decât parțial adevărat, pentru că după trecerea șocului, ei vor trebui din nou să aleagă. Mulți vor prefera să revină la preocupările lor mici și adeseori meschine de până atunci. Alții, însă, vor vedea o șansă nesperată pentru a evolua. Acestea sunt începuturile noii omeniri. Amun a specificat că o lungă perioadă de timp, însemnând minim 2 ani de acum înainte, situația pe pământ se va situa în jurul acestor aspecte, care vor implica trezirea unor ființe umane la o nouă realitate și revenirea altor ființe umane acolo unde s-au aflat până atunci. Toate acestea fac parte din procesul segregării omenirii, despre care am vorbit în filmul Cometa Ison, evenimentul, adevărul despre el. De asemenea, vor fi făcute descoperiri științifice majore. La început timid, mai apoi ele se vor impune tot mai mult, în special în domeniul legăturii dintre tehnologie și elementul biologic, care va implica emoțiile umane într-un cadru cibernetic. În urmă cu câteva luni, Salash, care este una dintre ființele cauzale ce a luat în mod repetat legătura cu noi, mediind multe dintre contactele noastre cu siriusienii de pe nava Mama Anesh, i-a arătat prietenului meu Siriat, într-un flash, chiar chipul care va fi realizat în viitorul apropiat. Acel chip va avea o structură pe jumătate biologică și pe jumătate cibernetică. Siriat a putut vedea parțial chiar și indicativul sau numele acelui chip, care va începe cu litera H. Pentru progresul tehnologic al umanității, acela va însemna un pas cu adevărat uriaș, ce va deschide în mod accelerat calea către computerele cuantice. Pe de altă parte,
Ni s-a spus că industria aeronautică va înregistra și ea o dezvoltare spectaculoasă, prin apariția așa ziselor avioane cosmice, capabile să zboare dincolo de atmosferă, într-o anumită limită a spațiului cosmic din jurul Pământului. Unele tipuri de astfel de aparate de zbor există deja, însă ele sunt incluse în cadrul proiectelor negre. Din punct de vedere social și militar, ni s-a spus că în următoarele luni nu se întrevăd conflicte majore, care să se extindă la nivel mondial. Cu toate acestea, în imaginele din viitor ce ne-au fost arătate de Salas, am putut vedea multă tensiune și neliniște la nivelul populației globului. Am putut de asemenea observa că se fac foarte multe ritualuri morbide și se schimbă capii celor mai multe clanuri, ierarhii oculte sau a celor regale. După cea de-a treia și ultima implementare energetică realizată de cometa Ison, care a luat sfârșit în noaptea dintre 16 și 17 iulie 2014, ni s-a arătat că se manifestă o puternică revoltă a populației umane față de forțele corupte. Un bun exemplu în această privință este ceea ce s-a petrecut în Brazilia. Dacă aceste revolte ale maselor nu vor putea fi controlate în mod eficient, atunci elita malefică de pe pământ va urmări să declanșeze un război mondial. Însă tentativa lor va fi prea forțată pentru a fi credibilă pentru populație. În legătură cu situația din Ucraina, Salas ne-a spus că ea reprezintă un test pentru umanitate în conjunctura actuală. El a specificat că este important ca în zona respectivă să nu fie implicate forțe externe. Rusia își va mări influența asupra fostelor state sovietice și va reface federația sub forma unei uniuni de state. În spațiul european se vor evidenția astfel, gradat, trei mari așa zise noi puteri: NATO, UE și USFR, unde ultima este Uniunea Statelor Federației Rusofone. Aceasta va fi o uniune statală asemănătoare cu Uniunea Europeană, UE, cu o monedă unică și o politică unică. În ceea ce privește România, ni s-a arătat că ea va fi în alianță cu toate cele trei puteri, dar de fapt nu va fi concret cu niciuna dintre ele. Chiar dacă la început această tactică va părea a fi o slăbiciune dictată de frică, cu trecerea timpului se va dovedi că ea este de fapt o atitudine înțeleaptă, deoarece prin intermediul României se vor stabili cele mai multe legături și aranjamente între Occident, reprezentat de NATO, și Orient, reprezentat de țările BRICS. Până în luna octombrie 2014 va fi o liniște aparent suspectă pe glob. În planul fizic totul va părea că este adormit, plat, fără denivelări, fără evenimente deosebite. Activitatea lucrătorilor într-o lumină va atinge și ea un minim, căci, din cele ce ni s-a arătat, o ceață stranie pare că s-a așezat peste înțelegerea și conștiința lor. Totul va părea redus la minim. Abia dacă se va mișca ceva, abia dacă va interveni ceva în această monotonie exasperantă. Cu toate acestea, dacă la exterior lucrurile vor părea să fie neschimbate, în interior lumea va experimenta o continuă transformare.
Aceste transformări profunde se vor reflecta în aura ființelor umane și, implicit, în energia mulțimilor. Gradat, din ce în ce mai mulți oameni vor începe să gândească liber și să aibă o viziune mult mai largă decât cea de până acum, ieșind astfel din strânsoarea teribilă a vortexului temporal impus de reptilieni. Așa după cum am menționat în filmul Conflictul din spațiu, siriusienii i-au închis pe reptilieni într-o buclă temporală, rupând astfel anumite legături ale acestora cu trecutul planetei noastre. Reptilienii implementaseră în planul eteric al Pământului unele elemente nocive pentru a bloca evoluția umanității. Ei au acționat astfel după un subciclu temporal de 20 de ani, iar momentele cheie au fost anii 40, 60 și 80 ai secolului trecut. Totuși, așa după cum ne-a arătat Anesh, care este soarele central al navei mamă siriusiene sau partea ei masculină, în aceleași momente de timp, siriusienii au implementat, la rândul lor, anumite elemente și informații revelatoare, care vor fi descoperite în curând. Aceste descoperiri vor rupe gradat cercul restrictiv al buclelor temporale în care oamenii sunt închiși, oferind un câmp generos de acțiune pentru evoluție. Oamenii vor fi susținuți în ceea ce vor să facă benefic și vor descoperi lucruri care stau ascunse de mult timp, fiind implementate de către siriusieni. Aceștia au creat în trecut ceva care a fost uitat, dar care va fi descoperit în timpurile noastre. În această privință, Salash nu ne-a arătat despre ce este vorba, probabil pentru a proteja linia temporală respectivă. Vom vedea ce a fost. Un mecanism, o știre, o carte, o informație, o fotografie, în orice caz, ceva care va avea impact asupra conștiinței umanității și va determina o explozie a trezirii ei. Oamenii vor începe să-și pună întrebări, vor începe să facă anumite corelații și chiar să acționeze pentru a afla mai multe în legătură cu propria lor evoluție. Vechi situații și probleme nerezolvate, care au creat în trecut o tensiune în conștiința umanității, acum vor fi reeditate. Tocmai de aceea, situația din Ucraina poate nu este deloc întâmplătoare, pentru că ea tinde să reediteze un nou război rece. Anesh ne-a dezvăluit faptul că, imediat după cea de-a treia implementare energetică realizată de cometa Ison, prin conjuncturile care se vor naște la nivel global, oamenii vor munci mai puțin și, prin urmare, vor avea mai mult timp la dispoziție pentru ei înșiși. Totuși, felul în care vor consuma acest timp va depinde doar de ei. Această oportunitate a timpului liber nu va veni neapărat prin hotărâri guvernamentale, ci pur și simplu nu va mai fi atât de mult de muncă. Deși câștigurile vor fi mai mici, se poate spune că în acest fel oamenii vor avea posibilitatea să aleagă într-un mod mult mai clar și ferm pe ce cale să-și continue viața. Pentru marea majoritate a populației, va fi ca o gură de oxigen, într-un moment în care acesta lipsea cel mai mult.
Anesh a spus că de aproape 50 de ani oamenii nu au mai avut o asemenea oportunitate în care să fie liniștiți, să se poată ocupa de ei înșiși. Va fi ca un moment de respiro la nivel mondial, dar în același timp va fi precum o mare provocare pentru multe ființe umane, care se vor afla atunci în fața unor transformări inevitabile. Fie vor înțelege necesitatea ridicării nivelului de vibrație a conștiinței, fie vor alege același trai bazat pe principiile materialiste ale planului fizic. Această veritabilă gură de oxigen pentru omenire va dura aproape 3 luni. Cel mai mult ea se va manifesta în luna august, aproape 2/3 din această energie. Apoi, în septembrie va fi mai puțină și va continua de asemenea în luna octombrie. Prin urmare, există necesitatea ca oamenii să aibă o perioadă în care să gândească, să aleagă ei înșiși, iar aceste alegeri, așa după cum a specificat Anesh, sunt foarte importante, pentru că în funcție de ele, cei care deja sunt pregătiți vor putea trăi, începând cu luna septembrie, aproape ca într-o nouă lume. Motivul principal pentru aceasta este că, imediat după a 3-a și ultima implementare energetică a cometei Ison, Pământul s-a aliniat cu centrul galactic și s-a armonizat cu frecvența de vibrație a galaxiei. În aceste condiții, pentru ființele umane care sunt cu adevărat pregătite, oricând se poate produce un salt semnificativ de conștiință. Siriusienii se vor folosi de această calibrare energetică perfectă a Pământului pentru a facilita ei înșiși deschiderea unor portaluri energetice din viitor care să rezoneze cu energia evenimentului, chiar dacă acesta încă nu s-a produs la nivel global. Ei pot crea și deschide niște porți temporale, astfel încât evenimentul să fie trăit încă de acum de ființe sau comunități de oameni, de grupuri sau de cupluri care sunt deschise pentru frecvența lui foarte elevată de vibrație. Ideea acestei acțiuni este ca ființele umane care sunt pregătite pentru a avea acces la energia evenimentului să nu mai aștepte până când marele eveniment va fi declanșat, deoarece nu se poate ști cu precizie când se va produce. Manifestarea evenimentului va fi un act exclusiv al voinței divine și, prin urmare, nu se poate ști cu exactitate când anume va avea loc. Cu toate acestea, siriusienii doresc să creeze încă de pe acum mai multe portaluri energetice prin care să transfere energie elevată dintr-un viitor foarte stabil al omenirii către ființele umane care sunt deja pregătite să o primească. Aceasta înseamnă că unii oameni vor primi energia evenimentului mai repede, o vor asimila și apoi vor deveni adevărate focare de rezonanță pentru celelalte ființe umane de pe pământ care vor dori să ascensioneze la un nivel superior de vibrație a conștiinței. Prin urmare, o parte dintre ființele umane, cele care sunt deschise, pure, sincere și pline de aspirație, se vor putea bucura anticipat de această energie extraordinar de elevată a evenimentului. Chiar dacă acea energie va fi proporțional mai mică decât atunci când evenimentul se va produce la nivel global pe toată planeta, totuși, cei care o vor trăi vor deveni mai apoi precum niște focare importante de rezonanță pentru alți oameni.
trezindu-ne intuiția alegerii corecte și aspirația către o lume nouă, mult evoluată. În felul acesta, chiar marele eveniment, care va cuprinde întreaga planetă și sistemul nostru solar, va putea fi oarecum determinat să se producă mai repede, datorită fenomenelor de rezonanță benefică ce se vor crea, pentru că tot mai mulți oameni se vor purifica și se vor eleva, având ca exemplu pe cei care au primit deja o parte a energiei lui. În acest fel, unele ființe umane vor rezona gradat, din ce în ce mai mult, cu o frecvență superioară de vibrație a energiei și, într-o anumită măsură, vor începe să trăiască așa cum va trăi în viitor omenirea pe planeta noastră. Ele vor fi mai interesate și mai atente de atunci înainte la ceea ce cumpără și vor solicita anumite tehnologii specifice, adică se vor orienta pe anumite nișe tehnologice. Se poate argumenta că aceasta nu este ceva neobișnuit. Este adevărat. Dar Anesh ne-a spus că, sub presiunea cererii pentru astfel de nișe, firmele vor crea aparatele respective, crezând că în felul acesta vor realiza un profit mai mare. De fapt, prin accesul facil la tehnologia viitoare, tot mai mulți oameni își vor transforma modul de gândire și chiar de percepție asupra realității, în special a celei extraterestre. Anesh ne-a arătat chiar un flash din viitor, peste câțiva ani, în care noi am văzut o persoană ținând în mână un telefon mobil, doar că acesta era transparent. Ni s-a arătat atunci foarte clar cum acea persoană apăsa cu un deget un buton central pe acel telefon, care era de fapt sigla puțin mai stilizată a site-ului Galactis. În jurul telefonului se putea observa un fel de halou subțire, iar degetul persoanei nu a trebuit să atingă suprafața ecranului pentru a activa butonul. În momentul în care a activat sigla cu degetul, în afara ecranului, la mică distanță de acesta, s-a desfășurat într-o proiecție holografică un mic evantai cu mai multe simboluri, ca niște foldere, care atunci când erau atinse, permiteau vizualizarea informațiilor respective. Anesh a vrut să ne arate astfel modul în care se vor dezvolta ideile și inițiativele site-ului Galactis. Despre aceasta, noi știam însă de la Amun cu mult înainte. Ea ne-a spus atunci că la acel moment din viitor, Galactis va fi motorul principal de căutare în domeniul extraterestru și al legăturilor cu viața extraterestră. În acele vremuri, care sunt relativ apropiate, internetul nu va mai fi ceea ce noi știm că el este în prezent. Ceea ce există acum va exista și atunci, dar va fi mai mult o ramură secundară a sa. Sursa principală va fi un internet așa zis galactic, racordat la nava mamă Anesh prin intermediul centrului Galactis. În acest fel, oamenii vor avea acces la o informație uriașă, veridică și uluitoare cu privire la galaxia noastră și la întregul univers. Fotografii, explicații, chiar și scurte filme video care vor prezenta ce se află de fapt în universul pe care știința actuală îl prezintă într-un mod atât de chinuit și de penibil, ca fiind gol și fără altă viață în afara celei a omului. La început, internauții nu vor ști de unde sunt acele fotografii, deoarece ele vor fi preluate prin noua tehnologie de legătură cu nava mama Anesh. Cu alte cuvinte, ei nu le vor putea identifica sursa,
deși fotografiile vor apărea pe diferite site-uri, dar nimeni nu își va putea declara paternitatea lor. Mai apoi, Anesh ne-a spus că totul în acest domeniu al vieții extraterestre și al explorării spațiului cosmic se va centra în jurul site-ului Galactis, dar se va dezvolta spectaculos prin aportul tuturor, deoarece atunci va exista o altfel de tehnologie, iar oamenii vor realiza că informația este uluitoare, extraordinar de bogată și nemai întâlnită până în acel moment pe Pământ. Amon ne-a spus că nici chiar ei, siriusienii, nu pot prevedea cu exactitate cursul evenimentelor dincolo de lunile octombrie-noiembrie 2014, datorită complexităților extraordinare. Analiza liniilor temporale este foarte dificilă în contextul unor factori numeroși și a numeroase influențe. Cu toate acestea, ea ne-a spus că pentru omenire nu se mai pune problema revenirii pe calea de până acum, ci drumul către ascensiunea pe o nouă frecvență de vibrație a conștiinței este ferm stabilit. Depinde doar de noi cât de repede îl vom parcurge în funcție de alegerile pe care le vom face.